Uite, Rupi de acum, mamă, ce are asta, băi, full. Asta-i, spagat! Wow! Ia-uzi! Hai, ia-uzi, gogule! Zi-i, gogul, ha! Rămâne perlat la urmă, perlat, două! Frumos ești, băi, ticu. Wow! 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 Mamă! Bă, asta e șpagat, da, văzut? Mamă, ia fă șpagatul, bă! Ia, șpagatul! Mamă! Mamă, frate, ce o să las! Băi, dacă s-a aruncat o gură, ce mult, băi! Îi urc, lasă-mă să mai spui o leacă, Hai, o leacă melodia! O leacă mai! Ia-uzi! Ia-uzi ce faci acum! O să am cel mai multe vizualizări cu asta pe YouTube. Da, ai prins fază ăsta măcar? Eu dau. Bagă, acum are o leacă! Acum iau și o cheche. Iau! Bagă-ți spectacol, nu așa pulează! Are o leacă! Țigările la terminat nu mai fac! Stai, pune! Nu, acum nu s-a terminat! La urmă vreau așa un spagat periculos! Ia-uzi! Când vedem... Te arunci în aer, bă, băi, nec! Te arunci în aer, bă, 300 de metri! Oooo! Ăsta face spectacol, bă, frate! E spectacol! Hai, mi-a o leacă! Acum să devine gata! La urmă ai sărit cu 30 de metri! Oh!